ziua YouTube și bine v-am găsit la noul nostru Let's Play Minecraft. Avem de gând să facem câte un nou episod în fiecare vineri și sperăm că o să vă placă ce o să încercăm noi să creăm aici. Vizionare plăcută. Așa, și ce mai faci? Vezi mini, extra mini insulă. Abia de să mergi. Mă mir că am găsit oi. Ciudat. Nu mi se pare bună mapa. Da, e destul de mică. Da, e bună. Sperăm că are și resurse. Adevărat. Mamă! Nu. Sparge și tu lemn deocamdată. Sparge. Și acum. Așa, ce mai zici? Ce să zic? Facem casă pe mini-insula asta? Habar n-am. Că nu cred că asta e toată mapa, adică sunt sigur că nu asta nu e toată mapa. Normal. Eu am văzut-o pe toată în 2 minute. Vezi că am făcut eu crafting table, dacă nu. Dam și eu. Eu am făcut crafting table. Oh. Dar câte flori sunt pe mapa asta. Știu, multe flori și am găsit și multe ori. Bine, n-ai văzut nimic. Ce, ai murit sau ce? N-am murit, dar... Am ajuns cumva într-o chestie. Oh, dar e prea bine. Florile putem să facem chestii și chestii acolo în lună. Și chestiile sunt chestii. Da. Oi. Mai dorule. Vezi? Ne facem casă în pom. Ok. Am 11 rând, e prea bine. Aha! Triste. Mamă, dar ce enervante sunt oile alea. Și nu-i vina mea. Nici a mea. Uite, o facem aici? Stai puțin. Am obținut niște animale și deagă și... Sau mergem... Bă, mă vezi? Sar ca disperatul? Stai puțin. Stai că mă urc și eu pe un copac. Eu sunt pe altă insulă, pa. Cred că ar fi un loc pentru casă. Insula asta e bună în animale, dar e mică. Pe unde ești? De fapt nu are loc de unde pus casă. Nu mă vezi? Nu, tu mă vezi? Hai să mă urc și eu pe un copac. Eu nu mai sunt pe insula aia, să știi. Pe unde ai mers? Poți să iei TP dacă vrei. Asta. E mai bună asta. Dar era bună și insula aia. Avea groază de animale. Da, da. Unde facem casa? Aici? Dacă vrem să facem... Când o să avem lemn și chef, să facem un pod pe insula aia pe cealaltă. Dar așa nici asta nu e foarte mare.
Nu! Ce aici? Mamă, e vinova. Remus, cazi acolo. Asta vreau să fac. Însă îți zic ce e. Haha, skeleton. Am eu sabie. Ok. Acoperim zona asta cu ceva? Avem cu ce? Mă rog, mă duc pe musele de pe fetele. Stai să mă țin. Așa. Mă țin eu lemn. Să luăm lemn. Trafic. Asta. Gata, perfect. Facem acoperișor, da? Ok. Dacă am în alb, să nu pară rău. Ne facem aceeași casă? Ce? Ne facem aceeași casă? Mai adică aceeași casă. Adică am de intrat. Ce? Să luăm dintr-o casă? Cum vrei tu? Ok. Du-te și ieși tu niște căul. Trebuie să ne culcăm? Ca să prea mai Du-te, mă. Bine, da. What the fuck, de ce-ai făcut groapa asta aici? Ce-am făcut? Da, tot ce-ți devine, știi? Eu știu că tu de obicei faci de asta. Am dat de gris. Ok, hai că fac pas. Ok? Faci două paturi, e bine. Ai învățat să nu mergi? Ce am o chestie de dat în... Am niște de asta pus acolo. Hai să acoperim. Vrei să ne culcăm? Bă, tu pleacă. Mori. Dacă era PvP-ul activat, puteam să te împingă. Aha. Faci din doar casa? Nu, doar fac așa, ca să nu cădem în groapă. Nu mai bine ne culcăm și mergem pe partea pe insula cealaltă, aia bună, plină de copaci și de flori. Dă-te! Dă-te! Da, nu dau. Haide-le, cu paturile și le luăm. Bă, Ce? haide. Haide. Gata, perfect. Hai să le luăm de aici. Uite și fer acolo. Da, am văzut și eu. Du-te, țigane, și cerdește. Hai că merg dacă vrei să-l iau. Mă sună tata. Ai mai bine. Mă duc să iau copaci, da? Perfect. Hai că și plantăm. Unde plantezi copaci? Gata. Am făcut parte de copaci. Aici plantăm de copaci. Stai că mă sună tata. Nu face nimic. Alo, salut tata. Bine. Tu? Da, da.
Bine. Da. Bine. Nu. Da, am înțeles. Înțeleg. Da, bine. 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 Da. Am aruncat toate florile care... Așa. Probabil partea asta o să o tai. Nu te știu. Ce? Mă să iau... Vă spun că am făcut parte de copaci. Eu o să acopăr partea asta pentru că... Ca să nu cădem în groapa asta. Mă duc să iau lemn, ok? Uite. Ca să ne apucăm să facem casa. Acum am cam golit aici. De astea. Am pus și niște copaci cu atât cresc. Unde era fost prima insulă? Uite. Era destul de mare și bun copaci. Pare că bine. Eu mă apuc să construiesc casa. Nu, vrei să-ți dau și eu? Că mai am și eu niște lemn, eu fac. Dar nu l arunca în apă. Nu sunt așa de arătat. Vezi că lemnul alb îl pune pe acoperiș. Ok. Facem casa mare? Da, facem mare, da. Lungă, lată, ambele? Lăgi. O facem și lungă și lată? Îți dau una de ce formă. Știi că tot eu le-am luat pe alea. Așa. E ok? Da. Da, poți să faci eventual... Fac podea din lemn neprelucrat. Ce faci? Podea din lemn neprelucrat. Nu, poți să prelucrezi. Nu știu, că am văzut acum o 3 spie și, mă rog, pentru cealaltă să nu scăpari. E prea bine. Să-mi aduc și lemn neprelucrat. Păi, dar nu să prelucrez eu. Vin cu un stec 2 de lemn. Până brus de podea. Și tu, nu știu, ori de acolo ce mai poți, eventual, poți să minezi. Ceva, totuși. Știi? Ca să găsești niște fond. Am găsit niște trestie de zahăr prea bine. Poți sta insula aia plină de flori. Ce dor mi-a fost de ea. Bă! Te apuci să minezi? Eu mai fac din casă cât mai pot. Bă, după ce termin. Eu Și să minez. Un stec ajunge? Fac un stec? Ai neprelucrate? Da, vezi, ne prelucrate. Da, e bun. Și nu uita lemnul pentru că acoperiș. Bine. Aici. 1, 2 și mai încă unul. Hai că te aștept. O să minezi, știi? Îi faci o mină. Uite, am mai găsit niște lemn. Ok, poți să faci o mină. Și aștept să crească și copacii și eu să-i plantăm și iar plantăm și plantăm și iar.
Și așa. Și să reușim să facem acolo ceva cu copaci. Sper. Nu? Măi! Facem acolo, partea cu copacii. Știi? Dar nu stă degeaba. Ce? Nu sta degeaba. Nu stau degeaba. Yay! O chestie aici. Ce? Bine. O să mai vorbești de canal sau de alte chestii? Păi, nu știu. Presupun că canalul nostru se numească RC Gaming. Ai vrea? Așa. Da. Pentru cei care vă întrebați ce ar însemna RC Gaming, înseamnă Remus și Cătălin Gaming, adică eu sunt Cătălinele Remus. Ce-și mai putea să mai spun? Nu știu. Nu o să stai degeaba. Nu stau degeaba. Ceva. Chestii. Ok. Poți să vii puțin? Eu? De ce? Nu, uitați. Vii să nu Haide, vino și adu-mi lemn. E aici o mine, îți da, nu mai e, n-ai de să nu-ți da Pepe. Nu, îți dau ție de pe. Nu mai, că n-am destul de. Dar cât ai? Abia. Hai, Fred, mai stau puțin. Au crescut pomii. Perfect. Bine, nu toți dau. Dar merge. De ce ar fi șmecher? Să fie un bug ca la baron în LOL, știi? Când se spawnează să te arunce în sus dacă stai pe el. Și să fie așa la pom, știi? Ar fi șmecher. Chestii. Hai că vin la tine, dă și mie tot. Ok. Hai, înainte să dai enter sex, mă arunc undeva de sus. Hai. Hă! Oh, trebuie să-l copac. Perfect. Doi copac. Ce faci? Podea. Ce se aude? Păiange. Unde e? Se spawnează mobi aici? Da, normal. E ciudat. E tare. Ce faci? Bine, da. Nu faci asta. Trebuie să le pui cu chestia în sus. Lasă-mă pe mine. Hai că e termin. E bine atât de mult, eu mai fac un etaj. Dă-mi lemn, dă-te mai încolo. Dar asta nu trebuie să nu, asta nu trebuie să Vrei ca următorul videoclip să îl înregistrezi tu? nu știu.
Bine, dacă vrei. Mai de lemn. Ale pus de aici. E prelucrat? Da. Scrieți la mai aparte. Ok, hai că eu termin. Care știu? Nu mai da dor! Dar nu-ți dau dirt. Pur și simplu îl sparg și sare la tine. E nervan. Nu e vina mea. Ne arată bine. Ce-a zis asta? Alcool? Facem și acoperiș bun? Da, normal. Păi, dar n-avem cum! Ce legătură are? Nu contează. Dar cum luminăm? Iluminatic? Talent. Mai lemne prelucrat? Nu, am prelucrat ca să prelucrăm. Nu contează. Du-te și mai ia. Nu, stai din noapte. Ce E acoperiș. Nu-l punem pe la alb? Ah, ba da. Să știi că nu mai am. Știi că florile astea trebuie să le avem și tu în gaura aia. Nu contează. La mom și la astea. Mai ai lemn alb? Nu. Du-te și mai ia. Tu mai ai vreun fel de lemn? Da, e prelucrat. Tu ai topor? Da. Perfect. Așa, hai să facem o ușă. Nu, hai să... Da. Deci, 1, 2, 3, Da. 7, 8, 9, 10, 11, 12, mă rog, resoare. Așa. Deci o să... Hai să ne bucăm. Arată cam ciudat deocamdată casa. Hai să ne bucăm. Nu știu. Haide. Deci mie par. Troll. Era ți-am Da, logic, acum nu merge. Aha, să mori zi. Dacă tu ești retardat. Hai să mori. Uite, pe Geangen, acolo. Du-te și ia lemn. Aaa, ce sărac ești. Păi dacă am fi dormit acum. Dar logic, tu ratat. Oh, măr. Am mai găsit chestii pe insula noastră. This girl is on fire. This girl is on fire. Bitch. Haide, ia-i pe uite o păgambă și un crepe. Îmi fac bug. Ăla n-a fost lângă casă, nu? Nu.
E bine. Atunci nu pasă. Nu pasă că tu ai primit damage. Ce țăgănie! Știi, așa se face cu chestiile de care n-ai nevoie. Se aruncă în groapă. Eu spar lemn cu măr. Bravo. Hai să terminăm și noi. Du-te și mai ai lemn alb. Am! Mai am lemn alb, să știi. Să terminăm și noi. Ce cu gaura aia în casă? Mă rog. Ce gaură în casă? Nu e podea. Unde e pe Gian? Probabil e la ușă. O, haide! Mai-mi trebuie lemnat, dar nu lene să merg. Am luat ceva după ea în genă. Nu, de ce? Oh my god! Why? Why? Nu mai am. Hai, frate, din voi. Da! Nu ți-am zis să mă aplici. Adun. Aha. Mie lene să merg pe altă insulă. Așa că terminăm acoperișul când o să crească iar copacul. Doamne, Julie. Gata. Ah! Mă trolează bucata asta de lemn. Nu știu. Coincidență bizară. Mai ai lemn alb? Acum! Acum, nu Eu acum. te aduc ție. O bucată de lemn. Dar tu unde ești? Sunt sus și încerc să te aduc ție o bucată de lemn. Bă, unde ești? Acolo ești? Da! Ia vină cu ala. Acum. Nu știu, vezi să te mă lemn. Ești o fată bistu. Parcă mai trebuia. Un lemn. Da, păi la un lemn nu-ți mai trebuia. Băi, nu mai am mâncare. Nici. Mie nu-mi pasă. Tu mai ai? Nici. Tot nu pasă. Așa, hai să facem pickaxe. Time to mine. Time to fest. Time to burn. Da. How to throw me thunder. Time to throw. Time to throw. Hai. Trundle. Strudel. Nici nu. Coincidență bizară. Aici. Pam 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 pam. Ești de bup. Căbuf. A, mă, dă-te, ești marci. Jeg. O, pe unde intrarea în casă? Ah, bine. Jet, direct. Jet direct. Mina. Jet direct. Jet direct. Ce da? Da! Am găsit coal.
Vrei să vezi? Vreau să văd cum arată casa mea, să mă duc înapoi sus. Omule, eu să mă... Știi cum arată casa noastră? Da! E genială! E așa de șmecheră. E sarcastic? Da, Rogi, mai îmi trebuie un lemn. Bine că s-a făcut copacul. Cât cum ești? Ok. Am un mare noroc cu copacul ăsta. E un bom. Noroc! What the fuck? Ce-ai făcut? Bă, lasă-l! Ca să putem distinge, știi, și noi Ce unde avem e două ușa. crafting table-uri? Știi, trebuie să distingem și noi unde e ușa. Tu distingeai unde e ușa, nu? Și mă văd pe la coală. Mai avem beții? Nu avem Să beții. urcăm sus să le arătăm cât de șmecheră ne-a ieșit casa și după aia hai să ieșim. Stai. Ai vii? Bă, numele, mă rog, hai. Mă să văd cât ai mina. Cât ai mina, bă. Oh. Ah! Ești acolo. Deci nu-ți găsesc mina, știi? Unde ești? Eu? Haide, haide. Unde ți-e mina? E în partea aia pe acolo. Nu contează. Mă rog, haide, vină încă de unde. Oh. Încearcă să ajungi sus. Da, eu m-am pierdut. Știi ce? Ia să uite pe la mine. N-a ajuns să știi? Da, dă-te! Dă-te, dai? A beach, noob, club. What? Chiar arată șmecher, zici că e de-aia de avion. Știu. Mi-e place. Și vină cu A și din... Am o jumătate de viață, ok? Ok. Și din fața arată cam așa. Din fața arată cam așa. Chiar arată bine. Hai, și acum hai să încercăm ceva. Și vrei să... Hai așa de final. Te uiți? O, iteme! N-avem nimic. Haide să... Hai, mori și tu. Hai, nu. Haide să ieșim. Așa. Ok, hai. Și cu asta s-a încheiat și episodul nostru. De ce e un lemn în nisip, nu contează. Și sperăm că v-a plăcut, că v-am făcut să râdeți. El vrea să terminăm cu shift. Probabil că asta o să facem. Și vă mulțumim că